Capitolul 6. Atunci, împăratul Darius a dat poruncă să se facă cercetări în casa scrisorilor unde se puneau visteriile în Babilon. Și s-a găsit la Ahmeta, capitala ținutului Mediei, un sul pe care era scris această aducere aminte. În anul întâi al domniei împăratului Cirus. Împăratul Cirus a dat această poruncă privitoare la casa lui Dumnezeu din Ierusalim, ca să fie zidită iarăși, ca să fie un loc unde să se aducă jertfe și să aibă temelitari, să aibă o înălțime de 60 de coți și o lățime de 60 de coți, 3 rânduri de pietre cioplite și un rând de lemn nou. Cheltuielile vor fi plătite din casa împăratului. Mai mult, uneltele de aur și de argint ale casei lui Dumnezeu pe care le luase Nebucadnețar din templul de la Ierusalim și le adusese la Babilon să fie date înapoi, duse în templul din Ierusalim, la locul unde erau și puse în casa lui Dumnezeu. Acum, Tatnai, dregătorul de dincolo de râu, Șetar Boznai și tovarășii voștri de slujbă din Afarsac, care locuiți dincolo de râu, depărtați-vă de locul acesta. Lăsați să meargă înainte lucrările acestei case a lui Dumnezeu, dregătorul iudeilor și bătrânii iudeilor să o zidească iarăși pe locul unde era. Iată porunca pe care o dau cu privire la ce veți avea de făcut față de acești bătrâni ai iudeilor pentru zidirea acestei case a lui Dumnezeu. Cheltuielile, luate din averile împăratului venite din birurile de dincolo de râu, să fie plătite îndată oamenilor acestora, ca să nu înceteze lucrurile trebuincioase pentru arderile de tot, ale Dumnezeului cerurilor, viței, berbeți și miei, grâu, sare, vin și un de lemn, să li se dea, la cerere preoților din Ierusalim zi de zi și fără nicio lipsă, ca să aducă jertfe de bun miros Dumnezeului cerurilor și să se roage pentru viața împăratului și a fiilor lui. Și iată porunca pe care o dau cu privire la oricine va călca porunca aceasta, să se scoată din casa lui o bârnă, să o ridice ca să fie spânzurat pe ea și casa să îi se prefacă într-o grămadă de gunoi. Dumnezeul care a pus să locuiască în locul acela numele lui, să răstoarne pe orice împărat și pe orice popor care ar întinde mâna să calce cuvântul meu, ca să nimicească această casă a lui Dumnezeu din Ierusalim. Eu, Darius, am dat porunca aceasta să fie împlinită întocmai. Tatnai, dregătorul de dincoace de râu, Șetar Boznai și tovarășilor de slujbă au împlinit întocmai porunca aceasta pe care le-a trimis-o împăratul Darius și bătrânii iudeilor au zidit cu izbândă după poruncile prorocului Hagai și ale lui Zaharia, fiul lui Ido. Au zidit și au isprăvit după porunca Dumnezeului lui Israel și după porunca lui Cirus, a lui Darius și a lui Artaxerxe, împăratul Perșilor. Casa a fost isprăvită în ziua a 3-a a lunii Adar, în al 6-lea an al domniei împăratului Darius. Copiii lui Israel, preoții și leviții și ceilalți fii ai robiei au făcut cu bucurie sfințirea acestei case a lui Dumnezeu. Au adus pentru sfințirea acestei case a lui Dumnezeu 100 de viței, 200 de berbeci, 400 de miei și ca jertfe ispășitoare pentru tot Israelul 12 țapi, după numărul semințiilor lui Israel. Au pus pe preoți după cetele lor și pe leviți după împărțirile lor, pentru slujba lui Dumnezeu la Ierusalim, cum este scris în cartea lui Moise. Fiii robiei au prăznuit Paștele în al 14-a zi al lunii întâi. Preoții și leviții se curățiseră cu toții, așa că toți erau curați. Au jertfit Paștele pentru toți fiii robiei, pentru frații lor preoții și pentru ei înșiși. Copiii lui Israel întorși din robie au mâncat Paștele împreună cu toți cei ce se depărtaseră de necurăția neamurilor țării și care s-au unit cu ei, ca să caute pe Domnul Dumnezeul lui Israel. Au prăznuit cu bucurie 7 zile sărbătoarea azimelor, căci Domnul îi înveselise, făcând pe împăratul Asiriei să-i sprijinească în lucrarea casei lui Dumnezeu, Dumnezeul lui Israel. Capitolul 7. După aceste lucruri, sub domnia lui Artaxerxe, împăratul Perșilor, a venit Ezra, fiul lui Seraia, fiul lui Azaria, fiul lui Hilchia, fiul lui Shalum, fiul lui Tzadok, fiul lui Ahitub, fiul lui Amaria, fiul lui Azaria, fiul lui Meraiot, fiul lui Zerahia, fiul lui Uzi, fiul lui Buchi, fiul lui Abishua, fiul lui Finias, fiul lui Eleazar, fiul lui Aron, marele preot. Acest Ezra a venit din Babilon. Era un cărturar iscusit în legea lui Moise, dată de Domnul Dumnezeul lui Israel, și fiindcă mâna Domnului Dumnezeului său era peste el, împăratul i-a dat tot ce ceruse.
Mulți din copiii lui Israel, din preoți și din leviți, din cântăreți, din ușieri și din slujitorii templului, au venit și ei la Ierusalim în a 7-lea an al împăratului Artaxerxe. Ezra a venit la Ierusalim în a 5-a lună a anului al 7-lea al împăratului. Plecase din Babilon în ziua 1 a lunii 1 și a ajuns la Ierusalim în ziua 1 a lunii a 5-a, mâna bună a Dumnezeului său fiind peste el, căci Ezra își pusese inima să adâncească și să împlinească legea Domnului și să învețe pe oameni în mijlocul lui Israel legile și poruncile. Iată cuprinsul scrisorii date de împăratul Artaxerxe, preotului și cărturarului Ezra, care învăța poruncile și legile Domnului cu privire la Israel. Artaxerxe, împăratul împăraților, către Ezra, preotul și cărturarul iscusit în legea Dumnezeului cerurilor și așa mai departe. Am dat poruncă să se lase să plece aceia din poporul lui Israel, din preoții și din leviții lui, care se află în împărăția mea și care vor să plece cu tine la Ierusalim. Tu ești trimis de împăratul și de cei 7 sfetnici ai lui să cercetezi în Iuda și Ierusalim după legea Dumnezeului tău, care este în mâinile tale, și să duci argintul și aurul pe care împăratul și sfetnicii săi l-au dăruit cu dragă inimă Dumnezeului lui Israel, a cărui locuință este la Ierusalim, tot argintul și aurul pe care îl vei găsi în tot ținutul Babilonului și darurile de bunăvoie făcute de popor și preoți pentru casa Dumnezeului lor la Ierusalim. Ca urmare, vei avea grijă să cumperi cu argintul acesta viței, berbeci, miei și ce trebuie pentru darurile de mâncare și jertfele de băutură și să le aduci pe altarul casei Dumnezeului vostru la Ierusalim. Cu celălalt argint și aur să faceți ce veți crede de cuviință, tu și frații tăi, potrivit cu voia Dumnezeului vostru. Pune înaintea Dumnezeului din Ierusalim uneltele care îți vor fi încredințate pentru slujba casei Dumnezeului tău. Să scoți din casa visteriilor împăratului ce va trebui pentru celelalte cheltuieli pe care le vei avea de făcut cu privire la casa Dumnezeului tău. Eu, împăratul Artaxerxe, dau poruncă tuturor vistiernicilor de dincolo de râu să dea îndată lui Ezra, preot și cărturar iscusit în legea Dumnezeului cerurilor, tot ce vă va cere, până la 100 de talanți de argint, 100 de cori de grâu, 100 de bați de vin, 100 de bați de unde lemn și sare câtă va vrea. Tot ce este poruncit de Dumnezeul cerurilor să se facă întocmai pentru casa Dumnezeului cerurilor, pentru ca să nu vină mânia lui asupra împărăției, asupra împăratului și asupra fiilor săi. Vă facem cunoscut că nu puteți pune nici bir, nici dare, nici vamă de trecere peste niciunul din preoți, din leviți, din cântăreți, din ușieri, din slujitorii templului și din slujitorii acestei case a lui Dumnezeu. Și tu, Ezra, după înțelepciunea lui Dumnezeu pe care o ai, pune judecători și dregători care să facă dreptate la tot poporul de dincolo de râu, tuturor celor ce cunosc legile Dumnezeului tău, și fă-le cunoscut celor ce nu le cunosc. Oricine nu va păzi întocmai legea Dumnezeului tău și legea împăratului să fie osândit la moarte, la surghiun, la o gloabă sau la temniță. Binecuvântat să fie Domnul Dumnezeul părinților noștri, care a pregătit inima împăratului ca să slăvească astfel casa Domnului la Ierusalim și a îndreptat asupra mea bunăvoința împăratului, a sfetnicilor săi și a tuturor căpeteniilor puternice ale lui. Întărit de mâna Domnului Dumnezeului meu care era asupra mea, am strâns pe căpeteniile lui Israel ca să plece cu mine. Capitolul 8. Iată capii de familii și spițele de neam ale celor ce s-au suit cu mine din Babilon, sub domnia împăratului Artaxerxe, din fiii lui Finias Gershom, din fiii lui Tamar Daniel, din fiii lui David Hatuș, din fiii lui Shecania, din fiii lui Pareoș, Zaharia și cu el 150 de bărbați înscriși, din fiii lui Pahat Moab, Elioenai, fiul lui Zeraria, și cu el 200 de bărbați, din fiii lui Shecania, fiul lui Yahaziel, și cu el 300 de bărbați, din fiii lui Adin, Ebed, fiul lui Ionatan, și cu el 50 de bărbați, din fiii lui Elam, Isaia, fiul Ataliei, și cu el 70 de bărbați, din fiii lui Șefatia, Zebadia, fiul lui Micael, și cu el 80.000 de bărbați, din fiii lui Ioab, Obadia, fiul lui
Jehiel și cu el 218 bărbați, din fiii lui Shelomit, fiul lui Iosifia, și cu el 160 de bărbați, din fiii lui Bebai, Zaharia, fiul lui Bebai, și cu el 28 de bărbați, din fiii lui Azgad, Iohanan, fiul lui Hakatan, și cu el 110 bărbați, din fiii lui Adonicam, cei din urmă, ale căror nume iată-le, Elifelet, Jeiel și Shemaia, și cu ei 60 de bărbați, din fiii lui Bigvai, Utai și Zabud, și cu ei 70 de bărbați. I-am strâns la râul care curge spre Ahava și am tăbărât acolo 3 zile. Am căutat între popor și preoți și n-am găsit acolo pe niciunul din fiii lui Levi. Atunci am trimis să cheme pe căpeteniile Eliezer, Ariel, Shemaia, Elnatan, Iarib, Elnatan, Natan, Zaharia și Meșulam, și pe învățătorii Ioiarib și Elnatan. I-am trimis la căpetenia Ido, care locuia la Casifia, și am pus în gura lor ce trebuiau să spună lui Ido și fraților săi, slujitori ai templului, care erau la Casifia, ca să ne aducă slujitori pentru casa Dumnezeului nostru. Și, fiindcă mâna cea bună a Dumnezeului nostru era peste noi, ne-am adus pe Serebia, bărbat cu minte, dintre fiii lui Mahli, fiul lui Levi, fiul lui Israel, și cu el pe fiii și frații lui, în număr de 18, pe Hașabia și cu el pe Isaia, dintre fiii lui Merari, frații săi și fiii lor, în număr de 20, și dintre slujitorii templului, pe care David și căpeteniile îi puseseră în slujba leviților, 220 de slujitori ai templului, toți numiți pe nume. Acolo la râul Ahava am vestit un post de smerire înaintea Dumnezeului nostru, ca să cerem de la el o călătorie fericită pentru noi, pentru copiii noștri și pentru tot ce era al nostru. Mi-era rușine să cer împăratului o oaste de însoțire și călăreți ca să ne ocrotească împotriva vrăjmașului pe drum, că spusesem împăratului, mâna Dumnezeului nostru este spre binele lor, peste toți cei ce-l caută, dar puterea și mânia lui sunt peste toți cei ce-l părăsesc. Pentru aceasta am postit și am chemat pe Dumnezeul nostru și el ne-a ascultat. Am ales 12 căpetenii dintre preoți, pe Șerabia, Hașabia și 10 din frații lor. Am cântărit înaintea lor argintul, aurul și uneltele date în dar pentru casa Dumnezeului nostru de către împărat, sfetnicii și căpeteniile lui și de toți cei din Israel care se aflau acolo. Am dat în mâinile lor 650 de talanți de argint, uneltele de argint de 100 de talanți, 100 de talanți de aur, 20 de pahare de aur de 1000 de darit și 2 vase de aramă frumos poleită, tot atât de scumpă ca aurul. Apoi le-am zis, sunteți închinați Domnului, vasele acestea sunt lucruri sfinte și argintul și aurul acesta sunt un dar de bunăvoie făcut Domnului Dumnezeului părinților voștri. Fiți cu ochii în patru și luați lucrurile acestea sub paza voastră, până le veți cântări înaintea căpeteniilor, preoților și înaintea leviților și înaintea capilor de familie ai lui Israel, la Ierusalim, în cămările casei Domnului. Și preoții și leviții au luat greutatea argintului, aurului și vaselor, ca să le ducă la Ierusalim în casa Dumnezeului nostru. Am plecat de la râul Ahava, ca să ne ducem la Ierusalim în a 12-a zi a lunii întâi. Mâna Dumnezeului nostru a fost peste noi și ne-a păzit de loviturile vrăjmașului și de orice piedică pe drum. Am ajuns la Ierusalim și ne-am odihnit acolo 3 zile. În ziua a 4-a am cântărit în casa Dumnezeului nostru argintul, aurul și vasele pe care le-am încredințat lui Meremot, fiul lui Urie, preotul. Cu el era Eleazar, fiul lui Fineas, și împreună cu ei leviții Iozabad, fiul lui Iosua, și Noadia, fiul lui Binui. Fiind cercetate toate după număr și greutate, au pus atunci în scris greutatea tuturor. Fiii robiei întorși din robie au adus ca ardere de tot Dumnezeului lui Israel 12 viței pentru tot Israelul, 96 de berbeci, 77 de miei și 12 țapi, ca jertfe ispășitoare, toate ca ardere de tot Domnului. Au dat poruncile împăratului dregătorilor împăratului și cârmuitorilor de dincoace de râu, care au ajutat pe popor și casa lui Dumnezeu. Capitolul 9. După ce s-a sfârșit lucrul acesta, căpeteniile s-au apropiat de mine și au zis, poporul lui Israel, preoții și leviții nu s-au despărțit de popoarele acestor țări și au făcut urăciunile lor, ale cananiților, hitiților,
fereziților, iebusiților, amoniților, moabiților, egiptenilor și amoriților, căci și-au luat neveste din fetele lor pentru ei și pentru fiii lor și au amestecat neamul sfânt cu popoarele țărilor acestora, și căpeteniile și dregătorii au fost cei dintâi care au săvârșit păcatul acesta. Când am auzit lucrul acesta, mi-am sfâșiat hainele și mantaua, mi-am smuls părul din cap și perii din barbă și am stat jos mâhnit. Atunci s-au strâns la mine toți cei ce se temeau de cuvintele Dumnezeului lui Israel din pricina păcatului fiilor robiei. Și eu am stat jos mâhnit până la jertfa de seară. Apoi, în clipa jertfei de seară, m-am sculat din sperirea mea cu hainele și mantaua sfâșiate, am căzut în genunchi, am întins mâinile spre Domnul Dumnezeul meu și am zis: Dumnezeule, sunt uluit și mi-e rușine, Dumnezeule, să-mi ridic fața spre Tine. Căci fără de legile noastre s-au înmulțit deasupra capetelor noastre și greșelile noastre au ajuns până la ceruri. Din zilele părinților noștri am fost foarte vinovați până în ziua de azi și din pricina fără de legilor noastre am fost dați noi, împărații noștri și preoții noștri în mâinile împăraților străini, pradă sabiei, robiei, jafului și rușinii care ne acoperă astăzi fața, și totuși Domnul Dumnezeul nostru s-a îndurat de noi, lăsându-ne câțiva oameni scăpați și dându-ne un adăpost în locul lui cel sfânt, ca să ne lumineze ochii și să ne dea puțină răsuflare în mijlocul robiei noastre. Căci suntem robi, dar Dumnezeu nu ne-a părăsit în robia noastră, a îndreptat spre noi bunăvoința împăraților, perșilor, și ei ne-au dat o nouă putere de viață, ca să putem zidi casa Dumnezeului nostru și să-i dregem dărâmăturile, făcându-ne astfel rost de un loc de adăpost în Iuda și la Ierusalim. Acum, ce să mai zicem noi după aceste lucruri, Dumnezeule, căci am părăsit poruncile Tale, pe care ne le poruncești prin robii Tăi, prorocii, zicând: Țara în care intrați să o stăpâniți este o țară întinată de necurățiile popoarelor din aceste ținuturi, de urăciunile cu care au umplut-o de la un capăt la altul cu necurățiile lor. Să nu dați deci pe fetele voastre după fiii lor, nici să nu luați pe fetele lor de neveste pentru fiii voștri, și să nu vă pese niciodată nici de propășirea lor, nici de bunăstarea lor. În chipul acesta veți ajunge tari, veți mânca cele mai bune roade ale țării și o veți lăsa pe veci moștenire fiilor voștri. După tot ce ni s-a întâmplat din pricina faptelor rele și a marilor greșeli pe care le-am făcut, măcar că Tu, Dumnezeule, nu ne-ai pedepsit după fără de legile noastre, se cuvine ca acum, când ne-ai păstrat pe acești oameni scăpați, să începem iarăși să călcăm poruncile Tale și să ne încruscrim cu aceste popoare urâcioase? N-ar izbucni atunci iarăși mânia Ta împotriva noastră până acolo încât ne-ar nimici, fără să lase nici rămășiță, nici robi izbăviți? Doamne Dumnezeul lui Israel, Tu ești drept, căci astăzi noi suntem o rămășiță de robi izbăviți. Iată-ne înaintea Ta, ca niște vinovați, și din această pricină nu putem sta înaintea Ta. Capitolul 10. Pe când stătea Ezra plângând și cu fața la pământ înaintea casei lui Dumnezeu și făcea această rugăciune și mărturisire, se strânsese la el o mulțime foarte mare de oameni din Israel, bărbați, femei și copii, și poporul vărsa multe lacrimi. Atunci Șecania, fiul lui Jehiel, dintre fiii lui Elam, a luat cuvântul și a zis lui Ezra: Am păcătuit împotriva Dumnezeului nostru, ducându-ne la femei străine, care fac parte din popoarele țării. Dar Israel n-a rămas fără nădejde în această privință. Să facem acum un legământ cu Dumnezeul nostru pentru izgonirea tuturor acestor femei și a copiilor lor, după părerea Domnului meu și a celor ce se tem de poruncile Dumnezeului nostru și facă-se după lege. Scoală-te, căci treaba aceasta te privește, noi vom fi cu tine, îmbărbătează-te și lucrează. Ezra s-a sculat și a pus pe căpeteniile preoților, leviților și întregului Israel să jure că vor face ce se spusese. Și ei au jurat. Apoi Ezra a plecat dinaintea casei lui Dumnezeu și s-a dus în odaia lui Iohanan, fiul lui Eliașib. Când a intrat, n-a mâncat pâine și n-a băut apă, pentru că era mâhnit din pricina păcatului fiilor robiei. S-a dat de veste în Iuda și la Ierusalim că toți fiii robiei trebuie să se adune la Ierusalim și că, după părerea căpeteniilor și bătrânilor,
Oricui nu va veni în 3 zile, îi se vor lua averile și el însuși va fi izgonit din adunarea fiilor robiei. Toți bărbații lui Iuda și Beneamin s-au strâns la Ierusalim în 3 zile. Era a 20-a zi a lunii a 9-a. Tot poporul stătea pe locul deschis dinaintea casei lui Dumnezeu, tremurând din pricina împrejurării acelia și de ploaie. Preotul Ezra s-a sculat și le-a zis: Ați păcătuit luând femei străine și ați făcut pe Israel și mai vinovat. Mărturisiți-vă acum greșeala înaintea Domnului, Dumnezeului părinților voștri, și faceți voia Lui. Despărțiți-vă de popoarele țării și de femeile străine. Toată adunarea a răspuns cu un glas tare: Trebuie să facem cum ai zis, dar poporul este în mare număr, vremea este ploioasă și nu poate să rămână afară. De altfel, aceasta nu este treabă de o zi sau două, căci sunt mulți printre noi care au păcătuit în privința aceasta. Să rămână dar toate căpeteniile noastre în locul întregii adunări și toți cei din cetățile noastre care s-au însurat cu femei străine să vină la timpuri hotărâte cu bătrânii și judecătorii din fiecare cetate, până se va abate de la noi mânia aprinsă a Dumnezeului nostru din pricina întâmplării acesteia. Ionatan fiul lui Asaiel și Iahzia fiul lui Ticva, ajutați de Meșulam și de levitul Șaptai, au fost singurii împotriva acestei păreri, pe care au primit-o fiii robiei. Au ales pe preotul Ezra și capi de familii după casele lor părintești, toți numiți pe nume, și au stat în ziua întâi a lunii a 10-a să cerceteze lucrul acesta. În ziua întâi a lunii întâi au isprăvit cu toți bărbații care se însuraseră cu femei străine. Între fiii preoților s-au găsit unii care se însuraseră cu femei străine, dintre fiii lui Iosua fiul lui Ioțadac și dintre frații săi, Maaseia, Eliezer, Iarib și Gedalia, care s-au îndatorat, dând mâna să-și izgonească nevestele și să aducă un berbec ca jertfă pentru vină. Din fiii lui Imer, Hanani și Zebadia, din fiii lui Harim, Maaseia, Ilie, Shemaia, Jehiel și Ozia, din fiii lui Pașhur, Elioenai, Maaseia, Ismael, Netaneel, Iozabad și Eleasa, dintre leviți, Iozabad, Shimei, Chelaia sau Chelita, Petahia, Iuda și Eliezer, dintre cântăreți, Eliashib, dintre ușieri, Shalum, Telem și Uri, dintre cei din Israel, din fiii lui Pareoș, Ramia, Izia, Malchia, Miamin, Eleazar, Malchia și Benaia, dintre fiii lui Elam, Matania, Zaharia, Jehiel, Abdi, Ieremot și Ilie, dintre fiii lui Zatu, Elioenai, Eliashib, Matania, Ieremot, Zabad și Aziza, dintre fiii lui Bebai, Iohanan, Hanania, Zabai și Atlai, dintre fiii lui Bani, Meșulam, Maluc, Adaia, Iașub, Sheal și Ramot, dintre fiii lui Pahat Moab, Adna, Chelal, Benaia, Maaseia, Matania, Bețaleel, Binui și Manase, dintre fiii lui Harim, Eliezer, Ișia, Malchia, Shemaia, Simeon, Beniamin, Maluc și Shemaria, dintre fiii lui Hashum, Matnai, Matata, Zabad, Elifelet, Ieremai, Manase și Shimei, dintre fiii lui Bani, Mahadai, Amram, Uel, Benaia, Bedia, Cheluhu, Vaania, Meremot, Eliashib, Matania, Matnai, Yaasai, Bani, Binui, Shimei, Shelemia, Natan, Adaia, Magnatbai, Shashai, Sharai, Azareel, Shelemia, Shemaria, Shalum, Amaria și Iosif, dintre fiii lui Nebo, Yeiel, Matitia, Zabad, Zebina, Iadai, Ioel și Benaia. Toți aceștia luaseră femei străine și mulți avuseseră copii cu ele. Amin.